într-un târziu amurg de toamnă, sufletul meu se deschide ca o rană și în gândurile mele te aud mereu vibrând, precum arcușul ce atinge întreagăt o strună de vioară și încet de tot din nou se înfioară. Neașteptat și tainic, misterul iubirilor târzii se deapănă ca într-un început de paradis, purtând arome și culori nedefinite. Tot din ce ni se întâmplă e totul atâta de frumos. Ne căutăm tăcuți în noapte, ca două epave eșuate într-un golf. Trupul meu, obosit, te așteaptă, cu fiecare trăire, cu fiecare șoaptă. Te dorește în fiecare noapte, la pieptul meu fierbinte, de tot abandonată.